Zmucește mașina, nu țin nimic. mine și fii calm. Păi eu-s calm. Lasă faci ce vrei tu. Nu. Ia uite ce-mi făcură, bă, băiatule. Am și aplicația pe telefon, dar are și ea butoanele ei, știi? Aia merge non-stop. Da. Pe urmă le editez eu, da. Hai, bună dimineața! Wow! Bă, tata, azi ne plimbăm cu bacul. Bratana meu se plimbă cu bacul astăzi, bă, băiatul. Suntem pe la taxare, merem la Făcăini. De acolo trebuie să luăm bacul. Avem încărcare de la Balta Ialumiței. N-am fost niciodată. Am văd și eu cum-i treaba pe acolo. Nici n-am auzit până acum, sincer, de Balta Ialumiței. Și ne dăm cu bărcuțile, cu mașinițile, cu... Ce mă enervează aici cu... A, frate, dă-i cu golanul tău. Și ce-i Sandero, nu golan. Băi, și-a dormit ca ursul, fratele. Băi, dormeam o oră, cred că suna bratana meu la poliție, mă dădea mort, dracu. Și tot mă simt obosit, nu știu, cred că am dormit prea mult. Bine, și drept m-a trezit în Turcalete pe la 3. Bă, dacă nu a cărit camionul ăla pe lângă mine, m-a disperat, bă, fratele meu. Bă, dădea în față, în spate, nu știu, gen, eram eu și un coleg de Iași. Și-a băgat între noi, dar n-am înțeles de ce. Nu știu ce încerca să facă, nici nu știu cum l-a bagat, cu fața, cu spatele, nu știu. M-am trezit la un moment dat, zic, bă, ce morți, mă, să se întâmplă, mă, să... Am văzut, încerca să-l parchez între noi, pizda, mă, dar oricum s-au chinuit mult, o 20 de minute, jumătate de oră. M-am trezit din somn la cât l-a hârit acolo. Vreau să-l întreb la un moment, dar toată, da, nu ai loc, nu, adică... Da, n-am înțeles ce-a făcut, dar mă trezirea, ce-i drept. Și mă gândesc că poate și de asta mi-am stricat somnul de frumusețe. Și acum am fost contactat de un nene de la BAC de acolo. Aveam un număr, l-am primit de aseară, dar n-aveam cum să iau legătura cu el. Adică l-am sunat aseară, dar nu răspuns nimeni, că era destul de târziu. Și ăsta Guard Security, dar ce denumire că nu văd. Bă, da, e nebunit cu eroarea asta. Malfunction man vehicle. Mamă, ce engleză tare am. Sunt puternic dezvoltat. Bă, se scufundară bărcile, bă. Care pe un... Bă, dar ce rău e aici, bucăți-și curată. Păi stai, dar vrei să sări de pipa asta? Băga mea-și pula în el, bac, în fută. Stai că ăsta zmucești.
Băiatul, dacă... Nu ține de mine, îți mucește mașina. Cum? Îți mucește mașina, nu ține de mine. mine și fii calm. Păi eu sunt calm. Să faci ce vrei tu. Nu, dar trebuie să fac cum matale știi aici. Dacă Da. nu o rup și după ne mă interesează. Da, știu. Dă-te înapoi un pic. Eu nu te faci o să încetăți. Vorbim frumos, nu? Nu-i de ceartă. Dă-te înapoi un pic. Uite. Nu ia. Gata? Am probleme cu cutia. Păi omul, să fii calm aici. Păi eu sunt calm, vezi că nu... Adică, n-ai nimic de gata. Ia stânga, ia pe loc stânga. Dar azi bă dacă mi-ia cutia. Ia stânga. Pe loc stânga, pe loc. Hai, dă-i. Dă-i așa. Hai mă iau. În dreapta pe loc stânga, ăla. Vezi, unde ai făcut unde aia? Da. Bă, beu ăla, așa. Dă la bun în față. Dă-i în față la bun. Bă, dar ce-mi face figurile este cutia asta, bă, frate? Da? Bă, dacă n-ai mai zmuci, zbutul mătii. Ce căcat. Da, mă patinează acum. Stai mă, ușor, nebunule. Nu mă, ăsta are draci un miliard pe el, mă. Bratan ăsta meu, cred că e prea hogenit acum. Că altfel nu-mi explic de ce face el. Revenim, bă, tată. Am făcut și cântare, bă, băieți, care o să veniți pe aici. Care o să veniți pe aici, pe Baltea Alumiței, imediat după ce ieșiți de la Bac, într-o 100 de metri aveți cântarul. Da, trebuie să fiți atenți că eu m-am luat la discuție cu băiatul de acolo și nu mi-a făcut tara. Am dat jos, am plecat, nu m-am dat colegii pe stație, băi, toarce-te înapoi că nu ți-o luat tara. Am rămas în urma lor, bă, dar ce ploganul ăla. A bine, că au zis colegii, când ajungem acolo, mă lasă în față, știi, să încarc înaintea lor. Și mă întorc, fac tara, zice băiatul, bă, mă scuz, am uitat să dau click să îți iau tara. Aia se întâmplă, ce să-i faci? Mă vedem că după ce mă încarcă, trebuie să mă duc la siloz aici, la Făcăieni și acolo mă echilibrează, că cântarul ăsta nu dă super wow. Din ce zicea băiatul de la basculă, vedem. Sper să meargă repede în
încărcarea să nu pierd toată ziua pe aici, da? Nu se știe. Praf corespunzător. Trebuie să fac ceva să văd cum ajung la port. Să ridic cabina, să scot filtrul de aer, să-l curăț, că atâta praf nu e super bine pentru mașină. Să curăț filtrul de aer, ăsta de la cabină de polen. Sunt fundă, frate, în câmp, așa, prin prafuri. De asta îmi place să fiu în față. Deci, prins câte un în față, uite ce praf e, nici nu-l vezi. Și totuși țin distanță de el, că dacă aș sta aproape de el, dar nu mai văd nimic în față dacă stau prea aproape. Am ajuns la locul de încărcare, deci încărcăm din câmp, frate. Să-mi pregătesc o mașinița. Scule, tată, scule. Băga mea așa. Vezi, la urs trebuie să ai combinezon din ăla, frate, că te mănâncă piele, te omoară urzul. Urzul te nenorocește. Nu știu cum ne poziționăm, dar eu îmi pregătesc mașina să nu mi-am treabă. Ah, ce praf! Ce mai program? Tras prelata, frate. 100 și ceva de kilometri. Salvez 3 litri de motorină. E bine. Colegii nu o trag. Nu țin consum, bă. Vezi, patroane, să mai zici că sunt eu bulangiu. Asta vibrează. Ești misul la urs. Ce temperatură e de la camion. A, ce praf ești pe prelată, frate. Stai așa că mi-a... Frate, ce e asta? Ceva nu e în regulă. Futu-ți morți, mătii. M-a agățat, bă, frate, asară, bă. Ia uite ce-mi făcură, bă, băiatule. Altă urmă n-am. La port când am pus prelată era ok manivela, băga mea și pula. Mam. Și cred că nu pot să-l îndrept la ciocan că se rupe. Tu-s morți și răniți, mătii, să-ți fut. Bă, și m-am uitat asară, mă, zic. Nu m-a atins pe undeva la câte manevre face. Dar uite că n-am observat, mă, manivela, mă, băga mea și pixul eu. Bă, dar cum m-a agățat-o, mă, băiatule? Eu n-am simțit, frate, nimica. Să mă uit la camion, mă, ca lume, băga mea.
morți în mătii să-ți fut. Nu-i atins, mă. Nu mai văd nimic pe el. Dar cum? Bine, ce-i drept iese cam așa. Dar nu iese mai mult decât e oglinda. Manivela aia. Fai de... Bă, dar n-am simțit nimic, mă, frate. Că la port am pus prelata și era în regulă manivela. De agățat nu l-am agățat nicăieri, băga mea și... Nu am nicio urmă. Dar n-am simțit nimic. Treaba e dubioasă. Ori el... Ori am agățat, dar ce să agăț eu și îmi dădeam seama dacă agățam ceva. Hai beli. De știam eu, nu vineam eu cu Ștefan cel Mircea, cu băieții mei de la Moldova. Nu te ardeam eu. Se o ciocană, îți vedea că o pot îndrepta. Dar e smulsă din sudură, nu cred că merge. Dar încerc să o îndrept. Bă, ce jucării îmi făcură turcu, bă, băiatule, bă. Dar problema e cum de nu mi-am dat eu seama. Doar m-am coborât azi noapte, mă, când am văzut că o freacă camionul pe lângă mine, coborârea cu să nu mă agațe. Tu-s morți în mătii. Mi-o străcat ziua, gata. Hai de pula mea. Aia e de acum mai târziu. Dacă vedeam de asară, dă-o un pizda, măs. Ac, pixul eu. Când băm pe tarlaua, bă, băiatul, ne punem în rând cu băjeții. Cum bine le-au dat drumul la treabă. Trebuie să meargă repede. Poate, nu sigur, dar poate reușesc să fac 2 curse azi. Ce am, 100 și un pic de kilometri până la port. Știu. Mă, că lasă așa. E drept de lângă. Iar mă smucește. Trebuie să scot mufa la Astronic și să o bag din nou. Și revine băiețașul. Nu mai face figuri. Ca să vedem, bă, tată, cum îl încarc cu colegul. Eu sigur nu mă urc, să vă arăt. Man, e jale cu orzul. YouTube. E problem? Vorba vine. Mersi mult. Am zis că să fac un pic de clip acum de la distanță, că orzul ăsta nu-i combinație să știu.
folosești? Ai telefon? Ceva la... Am și aplicația pe telefon, dar are și ea butoanele ei, știi? Aia, merge non-stop. Da, da. Pe urmă le editez eu, da. Azi vedem, bă, unii bacul. Venit înapoi. Au. Să mă opresc la bază să-l echilibrez. Să mai dau jos câteva sute de chile. A, dar cred că cu tractorul tot așa așteaptă bacul. Bă, frate, dar de ce nu se... Eu nu înțeleg, dacă e de muncă aici, de ce nu se organizează un pic? Să fac un pic intrarea asta mai decentă. În stânca asta, cum e a meu handicapat, și-l patinez, tot în rupi. A, uite, acum vine, bă, băiatul. Nu mai prind a doua tură. Așa l-au trecut singur cu unul. Hai, noroc! Doar lemne de foc. A, oprim și colegul din spate. Mi-a dat pe stație să-i anunț pe ăștia dacă ei, să-l aștepte și pe el. Să trecem câte doi. Și a zis de la cântar, bă, băiatul. Mamă, dar ce praf e. Treaba-i treabă, bă, băiatule. Ia să vedem, bă, tată. Amu mi-s greu, mă. Amu-i greu, băiat. Sper să nu facă figura astronică acum încărcat, că... Hai, cine mă mai bagă? Ia zi, taică! Dai brutul! Brutul? 40, 42! Deci la 24 ești? La 24 de ori ai? Nu, 25 jumate! Băi, bag pe ăla, Marine! Zmucește de la morțile.
Dă-i față. Dă-i. Gata, stop! Să mă uit la el, dar mie nu-mi place să mă uit la el pentru că el se uită numai după capul tractor și spatele se duce unde vrea. Aia e. La început nu vrea să mă urci. Văd că nu poate spune atâta. Bă, aia e, vede. Trebuie să-l bage și pe colegul. Frumos cu bacul, nu mai bine. Cam aș pe el bac. Rup mașina în două.